Părinte Paisie, cum vi se pare duhovnicia? El a spus, frumoasă, grea și responsabilă. Din câți am povățuit, pe unii mi-a furat diavolul. Alții au reușit să se ridice. Unii au reușit să se mențină. Pe alții i-am întreținut și am lucrat cu ei, măcar să nu cadă mai jos decât i-am găsit. Iar pe cei ce n-au vrut să se ridice, i-am pierdut pentru că s-au rupt precum puiul de cloșcă și atunci a mâncat diavolul precum mănâncă uliu puii. Iisus tace, nu spune niciun cuvânt. De ce? Pentru că astăzi în Evanghelie găsim altceva. Ucenicii lui Iisus, care erau deja în suficiență de sine, din lipsă de cunoaștere profundă, fiind pescari, nu erau de judecat, dar care aveau voi pleca de la fabula, parcă, dacă nu mă înșel, cred că aparține lui Grigore Alexandrescu, musca la Arat. Stătea pe hamul la plug, la cal, și a trecut o surată și a întrebat-o, dar ce faci, fată, ce ești așa serios? Tot numesc car, ea stătea pe cal. Cam așa erau și apostolii. Dacă tot Iisus a dat pâine, dacă tot Iisus a vindecat, dacă tot Iisus a făcut atâtea minuni și erau în preajma lui, erau oricine. Ca și liderii care sunt în jurul unui coagulant la partid sau în jurul unui medic bun discipolii sau în jurul unui bucătar bun ceilalți ucenici sau în orice domeniu. Și sigur că îți crești în pene, sunt și eu ucenicul cu tare, spunem adeseori, cum, dar eu sunt ucenicul Pântiu Stimpârvă, dar eu sunt ucenicul lui Pântiu Arsenie Papacioc, dar eu sunt ucenicul lui Arsenie Boca, dar eu sunt ucenicul lui Sofian Boghiu, lui Teofil Părea, nu, tu ești ucenicul tău, că dacă ai fi fost ai lor, ai fi făcut ce face el, ce făceau ei. Ești ucenicul propriilor tale patimi sau slăbiciuni, pentru că lumina discipolului crește odată cu valoarea învățătorului și depășirea lui. Ne spune Scriptura și ne spune Filocalia, dacă ucenicul nu-și depășește dascălul, dascălul este un falimentar. Și ce găsim în Evanghelia Duhului demonic ăla cu Duhul mut și sur? Găsim o laudă adusă la adresa ucenicilor care nu le-a prea plăcut. Ia să ne lamentăm un pic la ea și să o analizăm. Doamne, Tu ai putea să faci ceva la copilul ăsta al meu, puteam fost la ucenicii Tăi și n-au putut să facă nimic. N-a spus la cei ce erau cu Tine sau pe lângă Tine. Am fost la ucenicii Tăi și n-au putut să facă nimic. La prima vedere, Iisus le-a luat apărarea. O, necredinciosule, dar tu crezi că eu pot face ceva? Și toți s-au bucurat că le-a acoperit greșeala și incompetența. Dar când au rămas în particular, ucenicii deja iarăși au crezut că li se cuvine și au zis, Doamne, să spunem și noi o întrebare așa ca pentru noi. De ce n-am putut noi scoate demonul ăsta? Evanghelia o prezintă la modul elegant și psihopedagogic al multului bun simț. V-am spus, elocința Domnului Hristos ar trebui să fie pentru noi întotdeauna măsura misiunii, măsura catehezei, măsura Evangheliei, măsura prezentării dreptei credințe, nu cu argumentele noastre, ci cu argumentele lui Iisus Hristos. Bunătatea, blândețea, omenia, răspunsul terțium cel mai sus decât toate gândirile omenești, punerea în încurcătură, sub o ușoară ironie, arăta că sunt pe calea greșită, dar nu a jigni în mod bădăran. Bă, tu ești un dobitoc, tu ești un necredincios, tu ești un ateu, tu ești un hulitor, dispar din fața mea. Nu. Iisus are răbdare cu fiecare om căzut și arată măsura căderii sale din cuvinte. Tu crezi că eu pot face aceasta? Da, Doamne, ajută necredințe mele. Eu sunt un necredincios, dar pentru că e copilul meu în situația asta, vreau să cred. Dar când rămâne cu ucenicii, la ucenici le-o servește în mod original, așa, le spune pe față, băi,
dacă scrie pe voi apostol, nu înseamnă că deja mutați lumea. Dacă scrie pe voi apostol, nu înseamnă că deja stăpâniți voi duhurile necurate. Dacă scrie pe voi că sunteți ucenicii mei, asta nu înseamnă că vi se suie la cap. Acest soi de demon poate ieși numai cu post și cu rugăciune. Deci când tu trăiești ceea ce ceri, când tu trăiești ceea ce faci și impui sau expui sau prezinți, atunci sigur că se face simbioza aceea în care omul se roagă și îi se îndeplinește sau biserica se roagă și omul rezolvă. Îți este foarte ușor să spui, n-ai credință, nu te-ai rugat cum trebuie. Nu-i place lui Dumnezeu cum te rogi. Așa au încercat și apostolii să o scoată în fața Mântuitorului. Și iată astăzi, în aceeași postură ridicolă pe acești apostoli, ucenicii ai lui, care plictisiți, vă spun din tablou, că lumea se uita la minuni, vacarmul din jur, care toți vreau să-l atingă pe Iisus, mai vine și această păgână și face gălăgie în urma, acolo în urma convoiului. Doamne, fiul lui David, am o fată, este cumplit, muncită de diavol, slobozește-o. Vă dați seama că lucrul ăsta l-a strigat pe o distanță de câțiva kilometri. Ca ce spune Iisus, o auzea, dar tăcea. Și tăcerea lui Iisus irită pe ucenici. Și lucrul ăsta se vede cu ochiul liber. Câteodată ucenicii sunt mai îndârjiți ca învățătorul sau mai perfecți ca învățătorul și o fac mai pe interesanții. Și atunci vin ei la Iisus așa cu o scuză din aia de aroganță. Doamne, dar dă-i, Doamne, drumul, strigă aici în urma noastră. Ei, tocmai modul acesta îi dă lui Iisus intrarea în scenă ca Dumnezeu. Până atunci se purta ca om. Răbda și el zgomotul lumii, răbda îmbulzeala poporului, răbda mojicia ucenicilor, care nu erau nici ei perfecți, când încă Duhul Sfânt, încă erau niște elevi la școală, care li se părea că știu totul. Sau copiau la examen din vedere și se credeau deja Dumnezeu. Rabdă Iisus și strigătul femeii și problema o firească a omului obosit și tras și întins, că mergea prin toate satele și orașele și le vindeca bolnavi și propovăduia și învăța cuvântul Dumnezeu care sprindea ca apa de gâscă. Și Iisus intră în discursul teologic printr-o negație. Nu spune aveți dreptate. Nu spune, de fapt, da, bine că mi-ați amintit. A, bine că m-ați spus, m-ați făcut atent, că eram ocupat cu altceva cu mintea. Da, ar fi bine să-i spuneți să plece. Nu. Ci joacă o carte a negației să vadă care este sentimentul lor de ucenici față de durerea cuiva care suferă și ceea ce vedem noi în societate. Da, bine că nu mă doare pe mine, bine că nu-s bolnav eu, bine că n-am fermat eu mașina, bine că nu mă da pe mine afară la servici, bine că n-am pierdut eu banii, bine că nu-i bolnav copilul meu, bine că nu-i drogat copilul meu, bine că nu-i curvar copilul meu, bine că nu-i hoț copilul meu. Adică, bine că mi-e bine mie. Și Iisus urmărește această superficialitate a ucenicilor pe care o putem găsi în ortodoxie, în fiecare creștin nepăsător față de compasiunea și de suferința celui de-aproape. Și dacă te uiți în biserică și vine unul în cârjă sau cu cărucior, ai câte o babă din asta îndărătnică care nu se dă din cale, că ei prima la rând, nu? Cum să-l lași pe la cărucior? Ci, dar eu sunt de la 7 venită. Dar dacă ar stai 10 ani în cărucior, n-ar mai gândi așa, ar vrea să fie prima în față, că doar zbolnavă. Bolnavul ăla nu zice nimic, să smerește acolo în baston, în cârjă, în cărucior și rabdă, așteaptă. Ei, lucrul ăsta îl vede Iisus la ucenici. Stați în jurul meu. Dar tot El este Iisus care vine și ne spune din Evanghelie. Poporul acesta cu buzele mă cinstește, dar cu inima departe este.
Cuvintele lor sunt dulci și moi ca un de lemnul, dar în inima lor sunt numai săgeți. Deci noi, Doamne, miluiește, Doamne, ajută-mă, Doamne, vindecă, Doamne, iartă-mă. Și de aici blestemăm, batjocorim, jignim, vorbim urât, vulgar și așa mai departe. Dar de ce? Că nu ne interesează pe noi, nu e în dreptul nostru, e în dreptul oricui. Iată că pe Iisus îl interesa mai mult ce se întâmplă cu femeia decât ce se întâmplă cu cei care îl înconjurau. Și ne arată această măsură, ne arată această măsură, ridicând statutul femeii la nivelul la care trebuie. Întâi alege să se nască dintr-o femeie pentru a spăla păcatul Evei, care femeie fiind prima dată a fost discreditată în fața lui Dumnezeu de propriul bărbat, nu de Dumnezeu. Ce spunea Domnul Dumnezeu? Ești incompetent, ai făcut o femeie, ea m-a împins să greșesc. Asumă-ți! Și Dumnezeu nu i-a spus nimic lui Adam, dar și-a asumat. A așteptat până ce pe pământ a venit prima femeie în care a putut să stea cu trupul și să arate că femeia nu-i ceea ce crede Adam. Curvă, prostituată, marfă de contrabandă, prostituată de bordel, bună de vândut, bună de spălat, bună de făcut copii, bună de făcut plăceri sexuale, bună de batjocorit, bună de umilit, bună de jignit și altceva.